Baby, come into my Hyundai. We fly there to Dubai. I bring you flowers and skydiving. Penthouse, no? Hai, Habibi. Blestem pe fita acum. Să nu mai deschidă ochii fita dacă mai vorbești de copilul meu emoloi. Blestem maua și pe fita e ca la să vezi tu dacă tu o mai compari pe fita copilul meu. Ei, acum să nu mai mă miști de aici, uite aici. Să-mi te penesc aici dacă te mai iei de film. Doamne, v-am zis că fata vine cu mine! Am zis că fata vine cu mine! Cristina, treceți lucrurile, cați-mi cu mine! Am zis că vine cu mine! Cine mișcă, nu mai mișcă! Cine mișcă, mișcă, moar! Că să moară. Hai, doamnă, cu senim. Greu tare. O luat cu zăhărenul și auzi ce m-am îngrășat de la zăhăren. Pe lângă fabrică de piatră, are și o fabrică de dulciuri. Am pus botul așa. Aleu, dacă n-am 5 pleți. Moară! Ești, că te ia mama dracului, ești! Să moară familia mea dacă nu-mi dai în gură, eu mor! Îmi pocănești mie TV-ul. Te rog frumos, mă fac băiat, cu minte. Te rog frumos, foarte frumos, de acum sunt cel mai cu minte. Soră-miu, mătușă-miu. Soră-miu mere bine. Doamne, ce idee până lui, acum nu m-am gândit la... Măi, mamă, măi, uite ce idei ne dau oamenii ăștia, măi, mamă, cum să nu știu, doamne, poate merge aici la Sultanul, mă, la liceu. Puteai să-i zici că se machează urât, puteai să-i spui că e o hoață, că nu a învățat să ia bacul, bă, că e ultima lepră. Acum să-i spui că n-are haz? Cum să-i spui că n-are haz? Hai. De când m-a părăsit asta frăția, am început să beau un pic. Așa, bă, bine, ai mai luat un 10, doamnă, mă seamă folosit, drească, i-a dat-o frumos la fund, așa să facem familia noi, doamnă, nu. E așa, e o glumiță, doamnă, ce vă impacientați așa? Dragă Ana, nu știu cum să mă mai exprim pentru vocabularul tău foarte nedezvoltat. Ascultă, poate la tine la țară nu aveați telefoane sau, mă rog, aveți de-alea cu butoane, da? Ei bine, aici noi avem smartphone-uri. Și o să te rog data viitoare când intri la mine în birou să nu bați ca la tine la țară, să ciocăn. S-a dus până în bucătărie să facă cafea și ghicește ce cafea nu mai era și ți-a dus apă. Baby, come into my Hyundai. We fly there to Dubai. I bring you flowers. Zi, Mihai, îți plac săracile? Ce producător, bre, că la lecții de viață e mai bine de mult la cap. Deci nu o să zic că sunt cringe pentru că nu vreau să am probleme cu nimeni. Sunt foarte cringe. Și am dat, 4,77, 5,45, trească melii, luați-mă. Vin, mă mut cu voi, sunt unchiul vostru, sunt unchiul la copii ăștia, să mor. 5 milioane. Hooray! Hooray! Unde de NPC? Chiar nu fac chiar așa. Wow! Ia cât unde fi? Skibidi. Copii, căutați Skibidi, toaleta. No. Spune, n-auzi că-l pun pe Skibidi pe tine, n-auzi, spune acolo toate replicile, citești. Hai, vezi promptul aici, așa, citești. Citește, Mihăiță, că-l pun pe cameramanul pe tine. Hai, mă, la filmare! Treci, Mihăiță, n-auzi, pune acolo și filmează ia că da cameramanul, că dacă strântesc cu o cameră, te zdruncin de țar ochii din cap. Tu dai seama că copiii aia poate n-au chef într-o zi să filmeze. Treci, Mihai, n-auzi, la Skibidi toile, n-auzi, puneți paia pe cap să filmăm Skibidi. Hai, la Skibidi, n-auzi, Mihăiță. Mami, tati, normal să dorame Skibidi. Taci! Ce hai la Skibidi, n-auzi? Nu ești un Skibidi de acum și vei fi toată viața! La naiba, toți suntem Skibidi, nu uitați să vă abonați! Wow! Oh, ring, ring, ring! Nu vreau mini Skibidi, mamaie! Nu vreau Skibidi toile, mamaie! Mamaie!